Au fost multe momentele acelea când nu puteam să dormim noaptea, când erau prea multe gânduri, când nu ne lăsau grijile, nu ne lăsau problemele, toate se întâmplau înăuntru activității noastre mentale. E bine, în acest video nu vreau să fie o cale sau un drum a negației, adică să renunți la viața ta, la familia ta, la obiceiurile, plăcerile și bucuriile tale. Și să nu te retragi undeva unde să poți sta într-o pace momentală interioară, ci, din potrivă, acest video este pentru acei oameni care caută să lucreze cu mintea lor, cu partea lor interioară, între oameni, între activităților, joburile lor, plăcerile lor, să se bucure de ceea ce viața le-a oferit. Acest video vine să aducă trei idei pe care le-am verificat din mai multe perspective culturale și religioase despre cum putem ajunge la acel emptiness sau spațiu între gânduri sau mintea care se poate goli, cum se spune în tradițiile orientale. Acest video este pentru oamenii care vor să creeze o minte care să fie vigilentă, atentă, răbdătoare și puternică în toate activitățile ei interioare. Despre ce este vorba mai exact, să-i dăm drumul. Prea înțelepții mei prieteni, am zis că toate cunoștințele noastre despre natura minții umane sunt disponibile astăzi. Știința ne arată ce face, cu ce ne ajută mintea, care sunt procesele, funcțiile, structura, modul în care ea funcționează. Ei bine, mintea noastră a fost studiată și răstudiată de mii de ani în toate tradițiile noastre și de-a lungul timpurilor mulți s-au retras în chilii, s-au retras în mănăstiri, în peșteri, în așramuri, în temple, ca să nu mai aibă de-a face cu stimuli exteriori. Și asta o făceau pentru că stimulii exteriori dau tot timpul înăuntru nostru o direcție și ne fac să ne gândim la acel stimul primit. Trăim în lumea stimulilor, trăim în lumea tehnologiei, în media, în telefoanele mobile, în notificări, în e-mail-uri, în joburi, în activități, în îngrijorări. Primim foarte multe programe sociale care sunt și au de-a face cu modul în care oamenii de lângă noi, ca exemple, ne arată că ar trebui să gândim. Și ajungem să gândim și noi la fel și nu reușim să ne creăm această golire de gânduri și acest spațiu mental. Și am zis să punem trei idei care ne-ar putea ajuta în ceea ce poate să devină, cum am primit eu în unele tradiții orientale, ideea să mă gândesc, să meditez la o pietricică. Pietricica aceasta, de fapt, trebuia să nu-mi plec mintea la nimic altceva, ci să rămân cu mintea efectiv blocată, agățată doar la o pietricică. Ce poți să faci după câteva secunde de gândit la o pietricică? Ei bine, fiecare poate afla. Însă acest exercițiu m-a învățat în acest templu unde am stat și am învățat acest lucru, că mintea poate să se antreneze, poate să lucreze, să se ocupe de un singur lucru odată, fără să stea împrăștiată, fără să stea dezorganizată și fără să stea în deznădejde, adică să fie un control asupra activității noastre neuronale. Aceste trei idei pentru oamenii care vor să testeze sunt. Prima idee este în detașarea a ceea ce nu este în fața mea. Pe unde mergem, mintea stă într-o parte, stă în trecut și sau în posibilitatea viitorului, în probabilitățile viitorului și nu pot să mă detașez de acest lucru care urmează să vină sau s-a întâmplat. Dar în fața mea există un alt proces, un alt eveniment, un alt om, o altă situație care eu nu o văd pentru că dinăuntru meu îmi distribui în mod nevoit și automatizat atenția la ceea ce s-ar putea întâmpla, ce ar fi dacă, cum ar fi fost să. Iar aceste cuvinte care mintea le-a promovat mult timp, le-a proliferat, nu mai au de-a face cu un om sănătos la cap. Oamenii care vor să fie sănătoși la cap au nevoie să vadă că în fața lor este realitatea și au nevoie să învețe că detașarea față de ceea ce nu este în fața lor are nevoie să se întâmple. Atașamentul sau identificările cu alte probleme, cu ce fac ceilalți, cu ce fac copiii, părinții sau alții, nu ne ajută în modul nostru de conviețuire.
Ce putem să facem este să ne atașăm de ceea ce acum facem, de ceea ce se întâmplă în acest moment în care eu te văd pe tine și tu mă vezi pe mine prin acest mediu virtual și să fiu întru totul aici, completându-mi existența mea planetară cu tine și tu cu a mea. Iar acest lucru ne ajută pe noi să golim mintea de alte posibilități care ar putea să apară, care în general sunt drame, traume, îngrijorări, posibilități, probleme care sunt doar la nivel imaginativ și utopic, care se desfășoară fără participarea voinței noastre în cap. Și nu putem să dormim, nu putem să ne odihnim, nu putem să ne relaxăm și tensiunea sistemului nervos ne dă uneori probleme chiar și fizice, chiar și mentale. Al doilea lucru, a doua idee este un exercițiu de stăpânire, de fapt de auto-stăpânire. Cum se face el? Oriunde mă aflu, oriunde mă duc, îmi mențin prin voință atenția la ceea ce văd, gust, ating, miros, văd, percep și lucrez toate funcțiile mele în simțuri. Cu cât mai mult mă autostăpânesc în acestea, în ceea ce se întâmplă acum prin simțurile mele, cu atât mai mult eu sunt aici, fără să las mintea să hălăduiască și să se ocupe cu alte posibilități. Creez o goliciune a minții, creez un spațiu între gânduri pentru că simțurile mele adună, colectează date din exterior, colectează ce se întâmplă cu luna din spatele meu care este acolo sus, ce se întâmplă cu soarele care tocmai a apus, se întâmplă cu acest video din fața mea și colectez date. Cu cât mai multe date colectez din experiențele mele, cu atât mai mult le integrez, le incorporez și creez eu propria mea viață, hrănindu-mă din fiecare secundă a existenței mele planetare. Cu cât mai mult mă autostăpânesc în fața ta, de față cu tine, de față cu situația ta, cu atât mai mult eu îmi adun și îmi colectez date care să mă ajute să-ți răspund cât mai benefic nouă, cât mai benefic ție, încât să aduc și să adun din mine ceea ce ne poate fi util nouă sau ție însuți. Și de asta îmi doresc ca acest exercițiu de autostăpânire să fie practic o hrană a tuturor simțurilor care să le facem secundă de secundă, oriunde, cu oricine și oricând. Nimeni nu ne poate opri decât noi înșine și astfel se poate crea acel spațiu între gânduri care creează ceva înălțător în fiecare ființă umană. Și a treia idee, prea iubiții mei prieteni, ca să ne mai golim mintea și să ne delăsăm de îngrijorările care ne-au fost implementate, este să ne întrebăm dacă sunt eu total aici sau sunt împărțit. Mergem într-o vacanță, mergem la muncă și mintea stă atașată de dacă copiii au de mâncare, dacă mama este bine, dacă toți ceilalți și-au făcut treburile, un șef se îngrijorează pentru angajații săi, o mamă pentru copilul ei, copiii pentru părinți, prietenii pentru alți prieteni și tot timpul stăm, oare ce fac ceilalți acum? Dar noi în fața noastră avem un alt eveniment, o altă experiență pe care nu o vedem decât cu ochii, dar mintea este absorbită, trasă și distrasă și hipnotizată de un eveniment din afara noastră. Și acest lucru este împărțeala. Nu suntem total, nu suntem pe deplin, complet în acest moment aici, pentru că mintea are obișnuința repetitiv-comportamentală să stea într-o altă parte față de unde este trupul și poate inima. Când suntem, de exemplu, la masă cu cineva, luăm masa, luăm o cină sau bem un pahar de vin sau o cafea dimineața, mintea stă într-o probabilitate sau într-o posibilitate, deși noi suntem fizic cu acel om în fața noastră și atunci suntem împărțiți. E bine, ca să nu devenim împărțiți și să fim complet total aici, cu cât mai mult ne punem această întrebare, dacă eu sunt total aici cu tine, nimic nu mă distrage la problemele, necazurile, îngrijorările, planurile, viitorul, lipsurile mele, cu atât mai mult eu am șansa să rămân complet cu tine, întru totul, în toată completarea mea interioară, oferindu-ți acest moment. Făcând aceste lucruri, se poate dobândi prin antrenament crearea spațiului între gânduri, golirea minții de îngrijorări, doar dacă aceste exerciții vor fi verificate și rezverificate până când începe să stabilizeze o nouă ordine, ieșim din haos, intrăm în realitate, ieșim din boală și intrăm în sănătate. Dacă ți este util, atunci un like, un subscribe și un share ca să vină și la cei oameni care pot să
să-și golească și ei mintea și să răspundă cu partea lor sufletească, cu partea lor inimoasă și să fie cu adevărat oameni pentru alți oameni. Să vă fie